Bună ziua frumoși mei dragi, bine ați venit dragii mei la etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru luna noiembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în semnul racului. Începem ca întotdeauna cu iubirea și cu cei care aveți deja o relație, să vedem care este energia în această lună din punct de vedere amoros și începem ca întotdeauna cu 3 mesaje, da? Hai să vedem. Primele 3 mesaje, cele mai importante în legătură cu relația voastră, cu energia dintre voi doi. Să vedem, mai amestecăm un pic, simt nevoia să mai amestecăm un pic. Acum, e ok, hai să vedem. Primul mesaj, trădare, wow, da, uite, am simțit nevoia să mai amestec un pic ca să ne arate aici o trădare. Misiune, interesant mesaj și fericire, wow. Wow, wow, wow. Toleranță la capătul cărților. Pentru racii care au o relație, acum, primul mesaj e trădare. Nu știu dacă tu ai trădat, dacă te-ai simțit trădat în această relație sau dacă aici va avea loc o trădare în această lună. Pentru mulți dintre voi poate fi diferit. Da? Pentru unii poate s-a întâmplat deja, pentru alții e posibil să se întâmple. Acum, indiferent dacă s-a întâmplat sau poate nu vorbim de o trădare de triunghiuri amoroase, poate vorbim pur și simplu de faptul că tu te-ai simțit trădat sau unul dintre voi s-a simțit trădat în această relație într-un fel anume, da? Când vorbim despre trădare este când eu simt că tu mi-ai făcut un rău pe care eu cred că nu-l meritam. Și atunci, normal că mă simt trădat, nu? Depinde ce înseamnă această trădare pentru fiecare dintre voi. Mai departe, următorul mesaj este mesajul de misiune aici, ca și cum, ok, dacă s-a întâmplat o trădare sau te-ai simțit trădat sau ai trădat, aici rolul tău este altul începând cu acest moment, asta vreau să zic. Începând cu momentul noiembrie, rolul tău în această relație este altul. Care este rolul? Fericirea. Ori să aduci din nou să aduceți din nou relația la nivelul la care era înainte, să căutați din nou să fiți fericiți, să puteți să treceți peste acest aspect al trădării, ce-o fi el, că a fost un triunghi amoros, că a fost pur și simplu un sentiment enorm de trădare, aici este căutarea, misiunea este căutarea fericirii în cuplu din nou. Problema aici este de toleranță. Când vorbim despre toleranță, vorbim despre lucruri pe care le înghițim sau le trecem cu vederea, dar în noi acele lucruri înghițite ne fac rău. Da? Când tolerăm, devenim sau nu devenim, suntem predispuși să ne simțim trădați. Când tolerăm, nu vorbim, da? Înghițim și atât. Și aici nu e vorba despre asta. Aici se pune în evidență faptul că cu cât mai mult tolerăm o situație și nu vorbim despre ea, cu rolul de a, da, cu rolul de a fi din nou fericiți. Pentru unii dintre voi poate fi, de ce nu, misiunea către a fi fericit este misiunea către a fi tu fericit. Dacă tu ai trăit într-o relație, da? Nu, dacă tu în relația asta, n-ai avut nimic, nu știu, te-ai simțit tot timpul trădat sau ai fost tot timpul trădat sau tu ai trădat tot timpul. Celălalt, normal, nu-i rămâne altceva decât să facă o misiune în a-și căuta fericirea în altă parte. Poate fi și asta, da? Să nu mai tolereze tot felul de prostii și de trădări și să-și caute fericirea în altă parte. Cel care s-a simțit trădat sau cel care a fost cu adevărat trădat, e momentul să facă ceva cu această înghițire, da? Și să își caute fericirea. Pentru că trădarea
Nu are de văzut cu fericirea. Nu. În momentul de față n-aș spune că e vorba despre pregătiți-vă de o trădare în această lună. Nu. Nu simt asta. Simt că este pentru cei care deja a avut loc aici o trădare. Hai să vedem ce spune tarotul și vom vedea dacă se referă la a fi atenți ca nu cumva să cădeți în tentație să trădați sau să fiți trădați în această perioadă. Da? Hai să vedem. Pentru raci, Soare, Luna, Ascendent sau Venus în rac. Ce spune tarotul, dragii mei, în legătură cu această povestioară? 3 de spade. 6 de monede. Wow! Deci 10 de cupe. Este exact ceea ce am văzut aceste cărți. Trădarea reprezintă 3 de spade. Misiunea înseamnă să punem din nou pe picioare această relație. Da? Deci s-a văzut foarte bine, am amestecat cărțile, le-am scos când am simțit că trebuie să le scot și au vrut să iasă, să ne confirme ceea ce ne-au spus aceste cărți de oracol. Așadar, această relație are șanse să depășească aceste trădări sau această trădare sau această frustrare sau această dezamăgire, ce-o fi ea, da? Are, bineînțeles că are. Cum? Care e maniera în care putem să punem pe picioare o relație? În momentul în care contribuim aici, avem o balanță cu două talere. Trebuie să vedem cu ce contribuim noi în această relație și cu ce poate veni celălalt în această relație. Vorbim despre 50-50, fiecare să vină cu partea lui de muncă pentru a echilibra această relație, pentru a repune pe picioare această relație, da? Nu mai stăm aici să mai cântărim, oare merită, nu merită, oare, da, mai merită investițiile aici, mai merită să mai dau o șansă aceste relații? Eu aș spune că da. Pentru cei care, într-adevăr, ați avut parte doar de durere și trădare în relația asta, aici este vorba de a cântări tu și vezi dacă, aici e vorba, cum spun eu mereu, ai cu cine. Dacă tu ai trăit lângă un trădător toată viața ta, e clar că n-ai cu cine. Eu nu pot să insist mai mult în această explicație. Na. Tu știi cel mai bine ce ai trăit, tu știi cel mai bine cât mai poți să tolerezi, tu știi cel mai bine cât mai poți să duci trădări pe viitor. Adică dacă tu cântărește între cât cântărește durerea în relația ta, cât cântărește momentele fericite. Cât cântăresc momentele fericite, că n-am vorbit coerent. Ok? Asta este ceea ce trebuie să faceți voi, cei care ați trăit lângă un trădător continuu. Pentru că aici e vorba despre dreptate. Domne, e corect așa? Unul să sufere și unul să pună familia, unul să sufere, dar să pună familia pe primul loc și celălalt doar așa să se ducă hai-hui pe cărări? Nu e corect. E clar că trebuie să judecăm cu corectitudine față de noi, pentru că noi știm ce simțim în relația asta. Eu pot să spun că nu ești ok, eu pot să spun că te simți într-un fel anume, dar cuvintele nu exprimă ceea ce tu cu adevărat trăiești acolo și ceea ce tu cu adevărat simți acolo. Da. Deci tu ești singurul care poate aici să ia o decizie cântărind momentele de nefericire cu momentele de fericire în această relație, ca să poată să ia o decizie corectă pentru el însuși. Da. Uf. 3 de bâte. Regina de bâte. O țin cărțile așa ca să se vadă că le scot una după alta. Că am mai avut o dată un comentariu, dar nu cred că la Ragi, la o altă zodie, nu mai țin minte la ce zodie, că nu se văd cărțile, domne, da? Se văd, că eu le arăt mereu, da? Că nu se văd așa, asta e, nu am ce face. Să mă vedeți pe mine mai bine. Ok, 3 de bâte, regină de bâte, spânzuratul. Poate că, de ce nu,
Trebuie văzut foarte în profunzime, vine să spun, această relație. Trebuie văzută foarte, foarte așa în detaliu. Treiul de bâte în unele, hai să spunem așa, circumstanțe, pe mine mă face să simt că este vorba de întregul tablou. Întregul tablou al relației noastre, că despre asta vorbim aici. Doamne, ce fel de relație? Sau cum am trăit, da? Văd întregul tablou. Cum am trăit lângă omul ăsta de lângă mine. Pentru că dacă eu am trăit doar în suferință, tolerând tot felul de aventuri, ieșiri de ale lui, da? De ale ei, că și femeile sunt rele, stați liniștiți. Am trăit lângă o persoană egoistă care n-a făcut decât să se gândească la plăcerile vieții pentru el, pentru ea, da? Mă uit, Doamne, așa, cu viziune amplă așa în viața mea, în relația mea și zic, ok, pe bune, cât timp mai am nevoie să mă gândesc, să mă trezesc că persoana asta poate nu e bună pentru mine, că mă face să sufăr continuu. Cât timp mai ai nevoie să te trezești ca să iei o decizie? Pentru alții dintre voi este vorba, pentru cei care aveți șanse aici să puneți relația pe picioare, este vorba despre a ne pune, Domne, în papuce celuilalt, să simțim durerea lui, să simțim durerea acestei persoane, că s-a simțit trădată sau că am trădat-o, să nu tratez cu superficialitate și cu egoism durerea acestui partener de lângă mine. Na? Ca pe viitor să nu mai fac la fel. Eu aici trebuie să-mi schimb un pic modul, îmi vine să spun modul de a fi, de a nu mă mai gândi doar la mine și doar la ce debitează mie animalul din mine, pentru că bâta, da, regina de bâte mi-e place foarte tare, dar partea ei negativă este pentru că bâta înseamnă impuls, simț, instinct. De-aia vorbim despre animalul din noi, când vorbim despre bâtă. Să nu mai stau ca pe viitor. Da? Dacă eu mă trezesc și mă pun în papuce celui care a suferit în relația asta nenumărate trădări, pot să empatizez cu el, cu ea și fac schimbări la mine. Nu mă mai las ghidat pe viitor de instinctul ăsta al meu de a fi un cuceritor, o cuceritoare, să fiu tot timpul sexy, în centrul atenției, să mă simt admirată, să atrag privirile oricărei persoane, pentru că îmi place foarte tare așa să fiu eu, nu știu, fluierată pe stradă, de exemplu, da? Așa, ca un exemplu tâmpit. Cam asta e atitudinea reginei de bâte. Atitudinea reginei de bâte este una de sexoasă, se îmbracă, bine, și bărbații la fel, sunt foarte expuși, sunt foarte solari, sunt foarte parfumați, aranjați, vor să atragă privirile femeilor, sunt ăia care îți fac cu ochiul așa șmecherește și te îmbie ca să te atragă în mregele lor, de aia spun instinct primar, animalic, da? Despre asta vorbim aici, adică e momentul să-ți schimbi atitudinea asta de a fi un cuceritor, un atractor de sex, de exemplu, pentru a te valida, pentru a te simți bine. Da? Șansele să vă puneți relația pe picioare sunt dacă vă treziți cel care este în atitudinea asta și își schimbă, își ține în frâu această nevoie de validare și începe să muncească cu el însuși, să-și dea seama că de fapt este o atitudine foarte egoistă și că odată ce ești într-o relație, ce Dumnezeu mai cauți tu, să vrei să întorci capete după tine sau să ce, da? E vorba de trezire ca să-ți pui relația pe picioare pentru că o ai, de ce o ai? Da,
Iar pentru ceilalți este momentul să vă dați seama, să vă treziți că n-aveți cu cine și că sunteți într-o relație cu o aventurieră, un jucător aici, da? O jucătoare care practic nu caută decât să fie tot timpul din aventură în aventură. Îmi pare rău să zic acest lucru. 5 de cupe. Se accentuează tot timpul se accentuează mai mult toată această situație, da? Avem 5 de cupe, as de bâte și 4 de bâte. La capătul cărților, as de monede, dragii mei, avem 2 ași aici. Se poate. Energia este una constructivă. Este una în care puteți să vă reluați relația, dar aici e vorba despre niște baze. Avem nevoie de baze sănătoase. Aici dacă se dă o șansă acestei relații, este pentru a reconstrui cu adevărat relația, nu a cădea din nou în aceeași atitudine sau în aceeași manieră în care a funcționat până acum unul dintre cei doi, cel care a fost așa tot timpul un trădător. Aici vorbim despre asta. Indiferent cât de greu a fost, indiferent cât de dureros a fost sau dureroasă a fost această trădare, indiferent cât de dezamăgitoare a fost și cât de mult doare încă, având atâtea bâte, pe mine mă inspiră să spun că atâta timp cât se tace și se înghite și nu se vorbește despre acest lucru, nu se va vindeca această relație. Misiunea voastră este să vindecați această relație, să fiți din nou fericiți. Dacă rămâneți în toleranță, și tăceți și înghițiți și ziceți, ok, hai că-l iert și de data asta sau o iert și de data asta și nu discutați ca să fie ca și cum ar fi, ok, mai dăm o șansă, dar de data asta trebuie să fie o șansă cu adevărat. Dacă nu văd demonstrație, dacă nu văd reciprocitate, dacă nu văd implicare și din partea ta pentru această relație, pentru fericirea acestei relații familii, aici putem să vorbim despre un verdict, da? Un ultimatum. Dă un ultimatum. Nu mai sta să înghiți și să suferi. Aici e vorba despre a demonstra că vrei același lucru ca și mine și pentru ca eu să pot să văd că tu vrei același lucru ca și mine și să nu mai stau să tolerez, să tac, să înghiți, să plâng așa în mine. Aici este vorba despre în fiecare zi vreau să văd lucruri palpabile, implicarea ta cu adevărat. Există toate șansele pentru mulți dintre voi, dacă, bineînțeles, aici contribuie amândoi. Dacă nu se contribuie împreună, degeaba. Pentru ceilalți, dacă misiunea voastră este să fiți fericiți, dragii mei, în altă parte, pentru că aici nu aveți cu cine, nu mai stați să plângeți după, vai, Doamne, de ce n-am putut să fac casă cu omul ăsta? De ce a trebuit să trec eu prin așa ceva? De ce, nu știu, aici sunt foarte multe de ceuri în 5 de cupe, da? Pentru că 5 de cupe este tristețea aia depresivă în care sufletul nostru stă și plânge și se întreabă singur. De ce am pierdut atâta timp? De ce a trebuit să cunosc eu persoana asta? De ce m-am căsătorit cu persoana asta? De ce mi-a făcut ce mi-a făcut? Care a fost motivul? Sunt multe de ceuri în 5 de cupe. În loc să stai să te mai plângi atâta, să fii victimă și să zici de ce, pune mâna și ia-te, dă-ți o șansă ție, umple-te din nou de vitalitate, rămâi în energie mie vine spun nu de speranță, atenție, ci de credință cu adevărat, da? Această vitalitate a asului de bâte este o nouă șansă pentru tine să poți să te deschizi către noi oportunități. Nu trebuie să stai să mori doar pentru că, poate, de ce nu,
ai ales greșit acest partener sau poate că nu că n-ai știut, n-ai putut să-l miroși la timp și când l-ai mirosit cu adevărat s-au întâmplat de foarte multe ori trădări. Și atunci dă-ți o șansă ție, omule, nu mai sta așa și plânge. Pune mâna și dă-ți o șansă și aici e vorba despre a începe deja să socializezi. Îmbrac-te frumos, du-te ieși în oraș, pune-te în evidență, fii tu centrul atenției, da? Fă-te frumos, fă-te frumoasă, parfumează-te, machează-te, îmbracă-te frumos, elegant și du-te, nu la agățat, du-te să te simți bine, du-te și dansează, du-te și descarcă-ți acest suflet după care săracul e plin de toate, e sătul de atâta plâns și fă o misiune în a-ți căuta fericirea în altă parte. Nu mai tolera un trădător, o trădătoare. Nu ai de ce. În această viață nu venim să suferim. Și mai ales să suferim din cauza celuilalt care de fapt își bate joc de relație și așa mai departe. Nu vreau să zic mai multe, da. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Nu este vorba despre o trădare care se va întâmpla în această lună. Vreau să țineți cont de acest aspect. Nu. Nu este vorba despre asta. Pentru că dacă era, aici trebuia să avem altă combinație de cărți. Trebuia să existe diavolul, trebuia să existe alte energii care să îmi dea de înțeles că va fi o lună în care, probabil, va exista o trădare. Aici s-a întâmplat deja. Hai să vedem. Mare grijă la stegulețele roșii aici, spune acest mesaj. Stegulețele roșii sunt semnale. Semnale care spun că nu este ok ceea ce se întâmplă. Poate n-ai fost atent, de acum înainte trebuie să fii atent. Dacă vorbim despre cei care aici vă veți pune amândoi și veți recupera relația, pe viitor, fiți atenți, dragii mei. Când simțiți ceva, dacă se mai întâmplă, bineînțeles, când simțiți primul steguleț roșu, reacționați, nu mai stați și înghițiți. Aici depinde de voi doar. Da. Lasă-ți prietenii să te ajute. Înconjoară-te, înconjurați-vă, pentru că aici e vorba despre voi. Acest mesaj cu mare grijă la stegulețele roșii poate fi pentru cel care întotdeauna a fost aici sau cel care a trădat, că poate nu a trădat decât odată în cazul acestora care puteți să vă recuperați relația. Dacă va mai exista o următoare dată în care te vei simți atras de cineva și tentat să cazi într-o altă aventură, e un steguleț roșu care se aprinde și tu trebuie să faci ceva cu tine. Da? Cere și accepta ajutorul sau sprijinul celorlalți în acest mesaj cu lasă-ți prietenii să te ajute. Sprijiniți-vă, dragii mei, mergeți, vorbiți cu prietenii voștri. De ce nu? Dacă aveți prieteni apropiați, adevărați, în care puteți să aveți încredere, vorbiți cu ei despre situația asta. Împreună, voi doi, ca cuplu, mergeți și vorbiți, da, uite, am călcat strâmb, domne, îmi pare rău, regret, normal, vreau să-mi recuperez relația, vreau să-mi recuperez partenerul. Aici este vorba despre asta. Cu cât recunoaștem și cu cât recunoaștem, dăm dovadă, demonstrăm că vrem să muncim să ne recuperăm relația. Asta este ceea ce e normal să fie așa. Cel care stă așa și nu dă doi bani și continuă să trădeze, este clar că nu are intenție să repare și să-și ceară scuze. Aici vorbim despre narcisism, da? Despre eu să fiu bine, să am 15.000 de persoane în patul meu, nu are importanță, chiar dacă sunt într-o căsnicie, de exemplu. Da.
Factorii religioși. Nu știu dacă are legătură ceva acest mesaj cu mulți dintre voi. Factorii religioși se referă la diferențe dintre voi doi, pot fi diferențe de religie, diferențe de cum vedeți o căsnicie, diferențe de cum ați fost crescuți, faptul că am fost crescuți diferiți, pentru că fiecare familie e diferită, fiecare persoană e diferită, poate intra tot în această categorie de factori religioși. Poate sunteți unii dintre voi căsătoriți cu un străin, adică mă refer că nu e de naționalitate română, nu a crescut în România, habar n-am. Poate fi și o chestie de religie. De exemplu, dacă tu ești român și ești, mă rog, în cazul femeilor mai repede, dacă ești româncă sau ortodoxă, da? Și ești căsătorită cu un arab, de exemplu, păi nu se pupă, domne, niciun fel de nimic acolo. Pentru că omul ăla nu va sta niciodată să te pupăcească pe tine, să fie ca un bărbat român, de exemplu, care să aibă grijă de tine și să te iubească și să te habar n-am. Nu o să fie niciodată fidel, pentru că ei nu au fost crescuți în fidelitate. Arabii știm cu toții că au o părere foarte proastă despre femei, dacă vreți. Da. Acum, nu vreau să intru mai adânc, înțelegeți ce vreau să spun. Dacă vreți să găsiți motive să mă criticați, e treaba voastră, dar cam asta e ceea ce vrea să ne spună această carte cu factorii religioși. Da. Bun, nu mai avem altceva pentru voi, cei care aveți o relație, trecem la cei singuri. Racii mei frumoși, voi cei singuri. Singuri însemnând, bineînțeles, borlaci, separați, divorțați, văduvi, nu are importanță, să vedem ce se arată pentru voi din punct de vedere amoros în această lună noiembrie. Hai să vedem primele 3 mesaje pentru voi. Ok. Agitație pe plan amoros la voi. Hai să vedem. Acum sunt gata. Pregătiți? Tu poți, zice acest mesaj. Împlinire. Tu poți să fii împlinit sau să ajungi să fii împlinit. Și aici avem o provocare sau o probă. În această lună, racii singuri sunt puși la probă să-și demonstreze lor înșiși, cred că e corect, că pot să se simtă împliniți chiar dacă sunt singuri. Asta vrea să ne spună, este pentru unii o provocare, bineînțeles, la capătul cărților optimism. Ai nevoie să crezi, mie vine să spun. Optimismul este o energie de credință interioară, nu de credință religioasă sau de altă dogmă, nu, este o energie născută în noi, de care dispunem toți și reprezintă eu știu că pot, eu știu că voi reuși să mă simt ok, să mă simt împlinit în viața mea, indiferent că sunt singur. Sau dacă îmi vine aici o probă sau o provocare cu o nouă relație, știu că voi putea, indiferent de ce vine către mine. Eu asta simt aici, că vor să ne spună aceste cărți pentru voi. Hai să vedem, foarte frumos. Să vedem ce spune tarotul. Da, mai amestec un pic, pentru că simt nevoia să mai amestec. Ui. Ok. Mai. Ok, hai să terminăm, că vă simt foarte agitați. Hai să vedem ce avem pe aici. Îndrăgostiții. Regina de bâte și la voi, foarte tare. As de bâte. Unii dintre voi vă împăcați cu persoana iubită.
Nu știu pentru cine e mesajul ăsta. Îndrăgostiții, dați că nu știu cum să mă așez, că eu am mișcurici în fund întotdeauna. Îndrăgostiții ne vorbesc despre o conexiune dintre tine și cineva, pentru unii dintre voi în contextul în care vedem aici aceste cărți, da? Pentru că îndrăgostiți în general, primul mesaj cu care vin îndrăgostiții este alegeri. Alegeri în iubire. Poate că ai făcut deja o alegere. Ai făcut alegerea să te împaci cu partenerul sau cu fostul sau cu o persoană cu care tu ai o conexiune, o persoană care te face să te simți, nu neapărat în al nouălea cer, ci te face să te simți importantă pentru ea. Da? E normal că în momentul în care ne simțim importanți pentru cineva sau rolul pentru mine, din punctul meu de vedere, din experiențele mele de viață în iubire, consider că fiecare dintre noi, fie bărbați, fie femei, atâta timp cât ne simțim că suntem centrul, într-un fel sau altul, centrul partenerului nostru, adică el este o persoană sau ea este o persoană care ne pune pe noi pe un piedestal, ne admiră, ne iubesc, da? Se învârte în jurul nostru și nu vorbim despre egoism sau despre altceva, nu. Este acel sentiment de care toți avem nevoie să-l trăim, indiferent femei-bărbați. Eu, cel puțin asta e părerea mea. Dacă tu nu te simți admirat de partenerul tău, dacă nu simți că ești pe locul 1 în viața partenerului tău, nu te vei simți în totalitate iubit. Și aici vedem acest aspect. Poate că da, poate că la un moment dat ai luat o decizie și ai zis nu. Ai zis nu. Dar acum te-ai hotărât să mai dai o șansă. Pentru că acest partener te face pe tine să te simți că ești centrul vieții lui într-un fel sau altul. Ți-a demonstrat probabil. Foarte interesant. Hai să vedem mai departe. Pași de bute. 8 de bute, foarte multe bute. Hei, mult foc aici la voi. La voi e cu foc în această lună, dragii raci. Conversații nenumărate, vedem, cu acest partener. Poate că au existat conversații mai superficiale în trecut, dar acum conversațiile tind să meargă către construcție, tind să meargă către a închega, da? A face, a construi acea echipă. Aici este vorba despre o persoană care, mie vreau să spun că lângă tine se simte liberă, lângă tine se simte simte că trăiește, se simte plin de viață, se simte ca un adolescent, ca o adolescentă lângă tine, această persoană. Poate că de-aia n-aș spune neapărat că te idealizează, dar aici de-aia simt că ești centrul ești centrul lumii acestei persoane. Nu știu dacă se înțelege ce vreau să transmit. No. Poate că încă există o distanță între voi, încă nu sunteți, da, pentru unii dintre voi, nu pentru toată lumea. Poate conversațiile sunt încă la distanță sau pe WhatsApp-uri, pe rețelele de socializare, dar conversațiile sunt foarte constructive, mie să spun. Sau demonstrative. Wow, regele de bâte, dragi mei, este suflet de pereche, să știți. 4 de bâte, continuăm cu bâtele la voi. 10 de spade. Mie vine să spun că se termină aici, se termină o agonie aici. Ori în sfârșit se termină distanța dintre voi dacă sunteți la distanță. Regina de spade la capătul cărților. Atitudinea ta este una realistă, este una
hai să spunem așa, ia uite și 10 de bâte aici în spatele reginei de spade. Ai trecut prin multe cu această persoană, nu neapărat că aici vorbim despre trădări, ci vorbim despre drumul a fost anevoios în relația cu această persoană. Dacă a fost doar o relație la distanță sau a fost o relație de la distanță, nu neapărat să existe o distanță fizică, atenție. Poate fi mai mult o relație, uite așa, vorbim foarte mult pe telefon și ne vedem foarte puțin. Da. Și atunci, dacă vorbim despre acest gen de relație, normal că n-a fost ușoară. Ce relație de genul ăsta e ușoară? Pentru că nu concretezi nimic, da. A existat multă durere aici, a existat multe hopuri între voi. Nu am aici confirmat că poate persoana asta sau poate, tu aici ești burlac, aici vorbim despre cei singuri. Poate că această persoană a fost aici încurcat într-o altă relație care poate nu mai funcționa sau poate că a amânat să nu termine, da? A amânat să termine relația respectivă, a tot lălăit-o și aici vorbim despre acest bagaj, a fost greu. Dar tot acest drum, toată această traiectorie greoaie a acestei relații lângă această persoană te-a făcut să devii foarte realistă, dacă ești femeie mai ales. Aici vorbim despre persoane care în sfârșit acum știu că dacă decid să îi dau o șansă acestui om, decizia este luată cu bună știință aici, deci cu mintea foarte clară. Nu iau cu mintea ca ai vers pe pereți. Nu, eu aici am foarte mare claritate de discernământ în a alege să dau o șansă acestei persoane. Am spus expresia că sunteți suflete pereche. Regele și regina de bâte sunteți, bine, nu identici, se sună urât identic. Nu că sunteți identici. Sunteți cumva făcuți unul pentru celălalt. Sunteți din aceeași din același material sunteți făcuți. Sunteți foarte potriviți unul pentru celălalt. Indiferent ce s-a întâmplat. Indiferent care au fost consecințele, durerile, da? Traseul acestei relații. Vorbim despre baze solide care se vor construi între voi, pe care în momentul de față le construiți verbal, vorbiți probabil despre viitor. Bazele vor fi și mai solide, îmi vine să spun, ale relației voastre, pentru că ați cunoscut deja durerea și ca și cum din durere s-a format o bază aici, între voi doi. Nu știu dacă are sens. Eu cred că are sens. Cei care vă regăsiți aici, veți găsi sensul la ceea ce spun. Așadar, tot ceea ce ne spun cărțile de oracol, ne spun că este o perioadă de probă în care se alege să se mai dea o oportunitate acestui partener, în care ți se spune că tu poți să ajungi să te simți foarte împlinit în această viață. Mai dă o șansă, îmi vine să spun. Dacă unii dintre voi încă nu v-ați hotărât, bineînțeles, aici vorbim despre persoane care voi știți, dragii mei, că aveți cu cine. Ca să ne înțelegem, pentru că sunt foarte multe persoane care ia mot ce aud aici și spune, păi tu îmi spui mie, mi-a zis acum ceva vreme, nu mai știu dacă tot, dar nu cred că era la RAC. Nu, în fine, nu mi-aduc aminte, nici nu contează, suntem oameni și nu contează că a fost la zodia racului sau la o altă zodie comentariul respectiv. Mi-a spus că, cum s-a exprimat? Cumva că incit persoanele să-și construiască fericirea pe nefericirea altuia. Deci aici vorbim despre persoane care n-au două grăunțe în cap, pentru că n-ai cum să spui așa ceva,
cuiva care doar încearcă să facă niște etalări cât mai personalizate și tu iei totul așa motamo, nu te identifici, dar îți dai cu părerea așa de aiurea. Și atunci, dacă n-ai cu cine, pentru că tu aici judecă, dacă încă n-ai luat decizia, pentru că n-ai cu cine, tu nu te lua după mine, pentru că aici nu-i pentru tine. Da? Nu-i pentru tine. Când n-ai cu cine, tu știi foarte bine ce ai de făcut. În cazul în care n-ai cu cine, aici e vorba despre proba pentru tine este întâi să înveți să fii fericit singur, să te simți împlinit cu tine însuți, da? Să te faci bine, să devii o persoană pe picioarele tale și să te pui în evidență aici cu regina de bâte. Alege să te pui în evidență pentru că este inevitabil sau este imposibil să nu atragi atenția unei persoane care va fi pe aceeași frecvență cu tine. Da? Chiar dacă ai suferit trădări, chiar dacă ai avut eșecuri în dragoste, deschide-te aici, deschide-te către a socializa, deschide-te către a te pune, Domne, în valoare aici. 3 de monede sunt resursele noastre. Ce talente ai tu, că de toți ne naștem cu puterea de atracție, da? Pune-te, Domne, în valoare, nu mai sta încuiat în casa acolo sub carapacea ta, racule, fă ceva. Pune-te, deschide-te, ieși în oraș, distrează-te, pentru că îți vei găsi un suflet pe aceeași frecvență, după cum am zis, da? Nu te împăca cu cine n-ai cu cine. Mă înțelegi ce vreau să zic, da? Cam asta e ceea ce vedem. Foarte interesant. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii pentru voi. Hai să amestecăm bine acest set de cărți ca să nu existe confuzii. Mie mi se pare că luna noiembrie pentru voi este o lună minunată, dragii mei. Mult foc aici, poate multă distracție, multă senzualitate, sexualitate, jocuri, de ce nu, între mulți dintre voi aici. Pot fi și jocuri de cuvinte și, na, ce vreți să vă mai zic, jocuri sexuale, de ce nu? Ăștia pudici o să-mi scrie iarăși, numai despre sex vorbiți. Sexul e parte din viață, dacă nu faci sex, ești mort, să fie clar. Hai să vedem. Fă un efort, uite, vezi, foarte tare mesajul. Foarte curând se va întâmpla această povestioară și chimie, foarte multă chimie. Chimie ce înseamnă? Știți ce înseamnă, da? Nu aia care o învățăm la școală. Chimia între două persoane. Această afinitate pe care o aveți. Sexul înseamnă chimie, da? Hormonii, chimie. Așadar, dragii mei, foarte curând aici se vor întâmpla lucruri minunate pentru raci. Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Bun, am terminat cu această secțiune de iubire, trecem la lucruri mai serioase, dacă îmi permiteți să spun așa, și să vedem zona financiară. Care e treaba cu pământeanul aici, cu 3D-ul, da? Să vedem cu partea financiară tot ce înseamnă economie pentru fiecare dintre voi, fie job, carieră, nu știu, ce-o fi, bani în general. Hai să vedem. Trei de cupe, cavaler de spade, as de monede. Te văd sărbătorind în sfârșit un câștig, adică pentru unii dintre voi poate că de foarte mult timp luptați aici cu cavalerul ăsta de spade să rezolvați o problemă în legătură cu banii. Poate fi în legătură cu niște bani care trebuiau să ajungă la tine și n-au ajuns până acum, poate, uite, în cazul celor care sunteți mai în vârstă, că știu că sunteți mulți care mă vedeți și sunteți pensionari, aici poate fi decizia de pensie și hai să bem că în sfârșit mi-a ieșit decizia de pensie, Doamne ajută la toată lumea, da? Cam asta este atmosfera.
3 de spade. Interesant, 63 de spade. Judecata. Și 6 de monede. Poate că nu ți-a ieșit așa cum tu, nu neapărat cum tu ai plănuit, ci așa cum, da, într-un fel sau altul cum tu credeai. Dar, dom'le, e ok, e corect, într-un fel sau altul, 6 de monede, da? Câștigurile care vin către tine sau rezoluția acelei decizii de pensie sau acelei probleme, răspuns, că era de la un job care tu așteptai de mult timp să te sune în sfârșit, uite acum te sună, da? E ok, poate că ceva te va dezamăgi, poate că va fi un pic mai puțin decât tu ți-ai fi dorit, dar totuși e ok, nu e o problemă aici, da? Hai să zicem că e acceptabil, dacă vrei. E ca și cum ți se spune, privește cumva partea pozitivă aici cu judecata, da? Nu fi critic, să zici, n-ai și cum am vrut eu, zi totuși, Doamne, bine că în sfârșit s-a rezolvat, da? Asta e, acum rămâne să mă pun pe picioare, rămâne să am grijă eu cum să administrez banii ăștia, jobul ăsta, habar n-am, da? Diavolul, foarte interesant aici, atenție, 3 de cupe, 3 de spade, diavolul, aici avem o avertizare, hai să vedem, moartea, să vedem despre ce e vorba. Și pajul de monede. Tu trebuie să faci niște schimbări aici în ceea ce privește, nu știu, poate că pentru unii dintre voi sunteți foarte încapsulați, îmi vine să spun, în ceea ce înseamnă materialismul. Racul este cel mai materialist, din punctul meu de vedere, racul este cel mai materialist dintre toate semnele zodiacale. Da, poate nu vă place ce vă zic, dar cam asta e. Din ce am studiat eu în astrologie și din ceea ce am putut observa în interacțiunile cu alte persoane, rac, am văzut că există foarte mult această imagine a materialistului în rac. Nu toată lumea, la fel, bineînțeles. Marea preoteasă la capătul cărților. Încapsularea asta despre care vorbeam este în frica de a fi sărac sau frica de a fi de a nu avea câștig de cauză, frica de a îmi pierde un statut, de ce nu? Tu aici trebuie să faci o mare muncă cu tine și cumva să o iei așa de la zero, îmi vine să zic. Dacă tu, hai să zicem așa, așteptai nu știu, uite aici un verdict, da, de mult timp, așteptai un verdict, să ai câștig de cauză sau să ai jobul ăla sau să îți meargă proiectul, habar n-am, poate fi orice, da? Și în această lună vei reuși, în sfârșit, să ai acel câștig de cauză, nu-ți va conveni în prima instanță, pentru că tu ești tentat tot timpul să te uiți la partea goală a paharului, ești tentat să zici, da, se putea mai bine, da, puteam să iau un job mai bun, da, proiectul meu putea să aibă și mai multe câștiguri, da, bla, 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 mă înțelegi, da? Aici e vorba despre o mare doctrină în ceea ce privește, Doamne, trebuie să fie așa, aici cu diavolul trebuie să fie așa, cum cred eu că trebuie să fie. E doar o chestie de ego, vine să spun. De aia zic că faptul că ești materialist este pentru că tu vrei să demonstrezi, probabil, altor persoane, că nu e vorba să demonstrezi aici. Tot ce faci este ca să fii tu aici vizibil. Din punct de vedere financiar mă refer. Îți place să fii, atenție, pentru că ți-e place să fii mâna largă aici, 6 de monede, aici, ia uite pe asta cum aruncă cu banii, are la avere și la monezi, ia uite cum aruncă. Păi nu e așa, că aici după aia ți intră frica în tine și începi să tai de pe listă tot
Și de la a arunca cu banii până la a ajunge aici să mai ai bani de o pâine, e drum scurt. Mare grijă, aici este avertizarea. Schimbă-ți această, nu știu, că nu ești atât mulțumit cum îți ies lucrurile. Schimbă chestia asta la tine. E ca și cum aici trebuie să înveți odată că nimic nu durează pentru totdeauna. Moartea vine și ne arată un final, da? Ce înseamnă cuvântul moarte? S-a terminat, domne, ne-am dus 2 metri sub pământ. Cu ce te încălzește să ții atât de mult la să fie ca tine din punct de vedere financiar, când nu neapărat că nu e nimic cu tine, când n-ai cunoscut, e ca și cum aici se spune, nu ți-ar strica să cunoști sărăcia, să ai bani de pâine, ia uite-l pe ăsta, are doar un codru de pâine în mână, vai mama lui, ca să vezi că trebuie să apreciezi când ai și când lucrurile ies așa corect, nu trebuie să iasă așa măreț cât vrei tu ca să arăți nu știu cui că tu ești bossul. Aici vorbim despre nu-ți dori, fă schimbarea la timp, pentru că viața e foarte inteligentă și ne va da, așa ca să ne trezească, ne va da, și decât să ajungi să-ți dea viața doar de un codru de pâine, mai bine ai grijă de finanțele tale și când ai câștiguri, nu mai arunca cu bani în stânga și în dreapta. Sau nu te mai făli că tu ești nu știu cine, pentru că faci, muncești și așa. Ține pentru tine, domne. Nu trebuie să ne dăm mari așa, că e mult ego aici. Tot ceea ce tu vrei să arăți este o imagine. Că tu ești potent financiar. Pe cine interesează? Pentru că aici poate fi multă imagine și multă manipulare imaginativă, nu imaginativă. Manipulare, dai că nu știu ce cuvânt să folosesc, că nu e imaginativă. Manipulare a imaginii exterioare, asta vreau să zic. Da. Aici, ca și cum ți se spune, avertizarea este, n-ai de ce să dai de băut la tot cartierul, pentru că tu ai avut câștig de cauză, ca să arăți tu că ești cel mai tare din parcare. Îmi pare rău, na, asta e ceea ce mi iese și știți că eu, cum îmi iese, așa vă zic. Dacă vă deranjează, nu e despre mine, e despre voi. Hai să vedem. Un card din acest minunat set de cărți care se numește Scopul vieții. Uite că s-a întors. Ia uite ce imagine avem aici. Un medic, vezi? Vindecător este mesajul care îl avem aici. Pentru unii dintre voi poate că sunteți, de ce nu, ori sunteți medici, ori sunteți medici de tot felul, că nu trebuie să fii doar chirurg, da? Ăsta are aici mască pe față ca și cum se zice să opereze. Nu neapărat să fii chirurg, poți să fii, ce știu eu, inclusiv infirmieră sau, mă rog, nu știu cum se zice, asistentă, da? Tot ce are legătură cu vindecarea altor persoane, fizică, psihică, emoțională, aici vorbim despre persoane în această zodie care au acest, cum se spune, care scopul lor ar fi să intre în această lume a vindecătorului. Da? Asta este ceea ce ne spune acest card. Zice că posedezi sau posezi, nu știu, posezi în spaniolă. Posezi un dar spiritual de a vindeca și ai dorința să o faci. În tine există dorința să ajuți, să-i ajuți pe alții să se vindece. Cam asta este ceea ce vedem. Dragi, vă pup pe portofel. Da. Trecem mai departe. Hai să vedem și cu sănătatea
cum se aspectează în această perioadă pentru raci, cum vor sta racii cu sănătatea în luna noiembrie. Zece de monede, 9 de monede, rege de monede, pe picior mare și la sănătate. Marele preot, justiția, wow, spânzuratul, 3 arcane majore, măi, 4 arcane majore, judecata, împăratul, marea preoteasă, extraordinar, n-am văzut așa ceva de probabil că niciodată. 4 de monede la capătul cărților. Din punct de vedere al sănătății, dragii mei, sunteți pe drumul cel bun. Indiferent ce verdict vi s-a dat, indiferent ce probleme de sănătate ați avut, cei care ați făcut ca la carte ceea ce v-a spus figura de autoritate, în acest caz un medic, aici vorbim despre recuperare totală, indiferent prin ce tip de boală ați trecut sau prin ce dezechilibru din punct de vedere fizic. Da? Vorbim despre o sănătate recuperată în totalitate. Există, bineînțeles, hai să zicem așa, chiar dacă ați ținut ca la carte, da, ați făcut ce v-a spus figura de autoritate, medicul, ați făcut tot, este cumva, îmi vine să zic, nevoie să fiți conștienți că e pentru toată viața. Deci nu puteți să ieșiți, da? Dacă v-a pus un regim, nu ai voie să mănânci sare, nu mai ai voie toată viața ta să mănânci sare. Aici trebuie să conștientizezi că, domne, dacă a zis așa ceva, înseamnă că este pentru a-ți păstra sănătatea intactă, să zicem așa, să nu recidiveze acea boală sau... Da? Deci e vorba despre conștientizare că pentru toată viața tu va trebui să ții acel regim care probabil ți-a impus. Dacă a existat un regim. Nu văd probleme de sănătate aici. Este vorba doar despre a fi voi singuri, a continua să faceți cum faceți, pentru că faceți bine. Vă văd că sunteți persoane conștiente că trebuie să faceți mișcare, că trebuie să mâncați sănătos, cât mai verde, îmi imaginez aici, cu atâtea monede, e vorba despre pământ, cât mai natural, din nou, văd aici o conștientizare foarte mare pentru foarte mulți dintre voi. V-ați schimbat probabil dieta în totalitate față de cum mâncați acum 2 ani, de exemplu. Aici mai sunt anumite lucruri care nu-ți convin, dar asta e ce să facem, trebuie. Da? Nu ești în totalitate de acord cu ceea ce probabil ți-a zis medicul. Dacă ți-a impus să nu mănânci cu sare, mâncarea n-are niciun Dumnezeu, nu? Cam asta este, da, nu rămâne altceva de făcut, e ceea ce trebuie să fac. Cam asta e ceea ce vedem. Vă văd foarte maturi și foarte, hai să zicem, asumați și disciplinați în ceea ce privește sănătatea. Pentru alții dintre voi, dacă așteptați aici un verdict, în această lună vă ies rezultatele, rezultatele sunt pozitive, nu văd nimic care să, poate au întârziat să apară rezultatele, să vă dea verdictul, dar vor veni veștile și sunt unele pozitive. Poate că da, au de văzut cu anumite schimbări în dietă care trebuie făcute, îți convine, nu-ți convine, dacă vrei să mai trăiești încă pe atât pe cât ai trăit până acum, n-ai decât să faci ce zice șeful, doctorul, da? Hai să vedem. Un ultim mesaj pentru voi, dragii mei. Foarte frumoasă etalarea voastră. Recunoaște sincronicitățile.
Uite-te la toate evenimentele sincronice și coincidențele care se întâmplă în viața ta. Fii conștient că nimic nu se întâmplă sau, da, nimic nu se întâmplă accidental. Apreciază toate detaliile divine care se întrepătrund în fiecare moment din viața ta. Nu e decât, hai zicem așa, despre a fi foarte conștient dacă apar lucruri care se repetă din punct de vedere al sănătății în viața ta, bineînțeles. Acolo trebuie să fii foarte atent ca să vezi că nu este accidental, că a apărut din nou acel dezechilibru în corpul tău, de exemplu, pentru că aici vorbim despre sănătate. Da. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup! De data asta de adevăratele, nu pe portofel. Ne vedem, dragii mei, data viitoare. Ciao!